Bună seara, dragi abonați, bine v-am găsit la un nou episod de FIFA 16. Eu sunt Ginga, m-am gândit să fac o serie Road to Division 1. După cum puteți vedea, am început din divizia 9, că am uitat să filmez de la divizia 10 până la 9. Deci, să vedem cum va fi. Aceasta este echipa mea, este formată numai din jucători de la FC Inter. Și să sperăm că avem noroc cu primul meci. Oh my god! O echipă numai de spanioli. La rating suntem egali. Să vedem dacă putem să-i batem. Nu uitați, dacă vă place această serie de FIFA 16, dați un like, un share, mai spuneți și la alții. Acum să începem meciul. This 1 point, they have got other games to come, but they'd love to get it today. Well, they were impressive in that victory last match, and you'd expect them to continue in that vein and really get a handsome victory here. Nu sunt încă un foarte bun jucător, dar să sperăm că pe parcurs o să-mi revin. In attack, Stevan Jovetic starts up with Mauro Icardi. Callejon! Goalkeeper hangs on. He's got that through clever reading of the game, intercepting and getting possession back for his team. Evra. Pierde mingea. Iborra. Jose Callejon. Mario Suarez. And here's the shot. And that will peter out that attack. It's the goalkeeper's ball quite easily. Și Jovetic. Un tribun foarte frumos. Greșește pasa, Palacio. Și echipa adversă pleacă pe contraatac. Recuperăm foarte frumos. Inigo Martinez. Iborra. A apărut portarul de la Rins, care tot noi am reținut numele. Ce lovitură de cap. Acum plecăm pe contraatac. Pasă către Bibiani. Dar n-ajunge la mine. Stefan Jovetic. Și Icardi! Primul șut pe poartă. Palacio va executa lovitura de la corner. Și respinge portarul. Montoya. Foarte bine, nu. We like to see this from a referee playing the advantage. Mario Suarez. Carvajal. Și Bibiani, incredibil. Lost possession here. Well, it's very good positional play, and he's read the situation perfectly with that interception. Rodrigo Palacio here. Carvajal pierde mingea, incredibil. Nu recuperează la timp. O pasă foarte bună. Rodrigo Palacio here. Pasă de la Palacio pentru Jovetic foarte bună. Să vedem Jovetic. Penalti! It's a penalty. Well, the referees decided to give the penalty, and it's a chance now to take the lead. Să punem pe Icardi.
Să vedem, Icardi. Icardi, gol! Oh, direct în vincul. Cu latul frumos plasat. Opened the scoring 1-0 here. Am început bine. Să vedem dacă terminăm bine. Can go forward from here, down the wing maybe. Și se duce Perisic la poartă, Perisic șut! Gol! Golazio! S-a fixat un gol Inter! Ce joc de pase frumos! Și conducem cu 2-0. Gol, bară! Incredibil! Avem noroc la faza asta. Poate plecăm pe contraatac. Și șut! Apără Saja! În sfârșit i-am reținut numele. O, dar o degajează foarte prost. Mario Suarez. O, pasă foarte bună, să sperăm că ne apărăm. Șut! Gol! Măcar conducem cu 2-1. Ce bine dacă terminam prima repriză cu 2-0. Mâine și prima repriză s-a terminat. Here we go with the start of the second half. Să vedem dacă mai putem marca. Rodrigo Palacio here. Pierde mingea, avem noroc. Oh, nu. Foarte bună pasă pentru Icardi, dar respinge fundașul advers. No, I think it's time just to get back in position. Forget about that one. Rodrigo Palacio here. Și jucăm în pase. Și Jovetic! Gol! Tripleta de atac, Jovetic, Icardi și Perisic. 3-1. S-a cam enervat. To the middle now. Good take by the goalkeeper, but no pressure on him. That wasn't very good control. They've lost the ball. Rodrigo Palacio here. Și greșește pasa Palacio. Counting down towards the end of the 90 minutes. 9 minutes left. Jose Callejon. Little piece of interplay between the two. Și să vedem, nu a mai avut forță să șuteze. Pasă către Callejon, să fim atenți. Vidic, să sperăm că îl oprește. Nu! Gol! 3-2, Doamne, ce mai strâns. What a header it was, but it's flown over the top of the keeper. Very good game, 3-2. Să sperăm că nu vom face egal sau mai rău să pierdem. To those last few minutes. Respinge portarul. Și perfect. And he's moved in trying to jostle the opponent. Nu, ce pasă proastă! Ce noroc am avut! Well, one team has got a much better ratio of goals than the other. That's surprising, isn't it? Yeah, they're not stats you would want your manager to see because they've been wasteful in front of goal.
Mario Suarez. Nu, trebuie să fim atenți. Callejon e foarte rapid. Callejon. Respinge Saja, bravo. Și incredibil este termină, ce meci frumos. 3-2. That result today, a great result, has secured them. Am avut emoții pe final. Și mai avem nevoie de un punct ca să trecem în divizia 8-a. Deci, aici încheiem. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați, dragi abonați, un like, un com cu data viitoare dacă vreți să continui seria sau poate cu un alt joc. Eu sunt Ginga și mi-au rămas bun. Ciao!